Cine sunt dincolo de un răspuns inconfortabil sau poate că îmi vei adresa o întrebare și nu știu să-ți răspund. Eu te pot accesa, dar și tu mă poți accesa. Și aici se creează un portal. Primul lucru pe care îl fac este să întreb dacă am voie divină. Cineva care are experiență îți poate pătrunde în chakra numărul 2 să-ți activeze energia sexuală pentru a o folosi în favoarea sa. Care este valoarea luminii interioare pe care o are Mădălin? Dar tu să n-ai încă voie divină să afli despre sufletul tău. Sau să nu ai încă voie divină să afli răspunsul dacă mâine ajungi la București. Podcast pentru suflete eco fără timp. Bun venit la Podcast pentru suflete. Eu sunt Mădălin Dumitru, iar astăzi te invit să pătrundem într-o lume dincolo de aparențe, unde radiestezia, am zis bine, nu? Devine vocea nevăzutului, iar sufletul își aduce aminte de chemarea sa. Invitata este Iulia Giurgea, un suflet care prin claritate divină ne arată cum să ne protejăm de gândurile care nu ne aparțin, cum să recunoaștem flacăra geamănă și cum să învățăm chiar și din trădare. Pregătește-te pentru o conversație care poate deschide porți nevăzute în tine. Dacă ai simțit vreodată că este ceva mai mult, acum este momentul să afli ce. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc! Vai, dar ce serioasă ești acum! Îți mulțumesc că ai ajuns la Podcast pentru suflete. Cu drag și mă simt onorată pentru invitația ta. Că nu ai venit dintr-un cartier de aici de lângă, ai venit tocmai de la Constanța. Tocmai de la Constanța. Și eu îți mulțumesc. Spune-mi, te rog frumos, ce înseamnă această radiestezie, că mă gândesc mereu dacă îl pronunț bine. Radiestezia este știința care măsoară radiațiile unui sistem viu sau mort neînsuflețit. Adică, practic, subconștientul nostru percepe aceste vibrații și le poate decodifica cu ansa și cu raportorul sau cu pendulul. Pentru înțelesul tuturor, practic, radiestezia ne ajută să accesăm această bibliotecă uriașă de date a spiritului nostru, Cronica Akasha. Cronica Akasha? Exact. Ce înseamnă cronica? Este o bibliotecă a spiritului nostru. Spiritul nostru a trăit în mai multe vieți, are mai multe experiențe decât aceasta pe care o avem aici și acum și atunci noi putem să accesăm această cronică. Auzi, când mă simt așa un pic debusolat și zic, mamă, m-a deocheat cineva, de fapt ce se întâmplă? Este o energie acolo? Da, este o proiecție pe care cineva a făcut-o asupra ta. Un schimb de informații și energii. Vezi tu, Mădălin, noi suntem precum niște bureți care absorb informație și energie și care primesc informație și energie. Și atunci de ochiul este o proiecție de informație și energie pe care cineva o trimite asupra ta. Bineînțeles că energia, în funcție de omul respectiv, poate fi pozitivă sau negativă. Apreciez, ești foarte pregătită, îți mulțumesc. Mulțumesc că pot să vă relatez doar din experiențele personale și mă străduiesc să mă exprim într-un mod cât se poate de natural și pe înțelesul tuturor. Dar totodată așa, un pic oficial. Pentru că, deși sunt un spirit foarte jucăuș și vesel, atunci când vine vorba de sufletul omului sau de spiritul acestuia, în general nu fac glume cu lucrurile esențiale care ne pot afecta chiar viața în planul acesta material. Și tu acolo ai spus că ai o, cum se numește? Ansă și un raportor. Un raportor și o ansă. Și umbli mereu cu ele după tine? Sinceră să fiu, nu tot timpul, dar în general le port cu mine, pentru că pe calea mea apar tot soiul de suflețele care au nevoie de o anumită ghidare. Și atunci, da, mă folosesc de ansă și de raportor, ori de câte ori îmi este necesar, dar nu sunt dependentă. Minunat! Sufletul meu de copil, hai să ne jucăm cu ea un pic. Cum ne putem? Sufletul meu de copil spune asta. Aș vrea să văd dacă poți sau să-mi arăți cum funcționează această Sigur că procedură. da. Poți să-mi arăți? Sigur că da. Uite, eu îți dau, ca să nu-ți mostru locul, poftim. Mulțumesc frumos. Și cu drag. Și spune-mi, te rog frumos, ce
ai nevoie de la mine ca informații ca tu să pui în aplicare acel instrument. Nu am nevoie de nicio informație de la tine. Bun. Am nevoie doar de deschiderea ta. Ce presupune asta? Asta presupune, în primul rând, să ai încredere, nu neapărat în mine, să ai încredere în intuiția ta. Da. Prin faptul că tu îți dorești să execuți aceste măsurători, înseamnă că sufletul tău își dorește asta, da? Ceva intuitiv din tine dorește asta. Și asta este minunat. În primul rând, tu ai încredere în tine, îmi soliciți să fac asta și în al doilea rând te deschizi. Chiar dacă poate nu știi foarte multe lucruri despre radiestezie, chiar dacă poate nu ești pregătit să afli anumite informații, dar spui, hai să o fac și pe asta. Și simplu fapt că tu îți manifesti liberul arbitru și spui, da, vreau să se întâmple asta, mă face pe mine să accesez biocâmpul tău, baza ta de date și să aflăm informații despre sufletul tău, despre lumina și întunericul din tine, despre vârsta astrală a spiritului tău. Câte zile poți să stai în podcast? Câte zile? Aș putea să rămân aici foarte multe zile dacă face sens prezența mea, măcar pentru un suflet. Mulțumesc. Abia aștept să vedem cum funcționează. Bun. Uite, dacă dorești, putem să măsurăm valoarea luminii tale interioare și valoarea întunericului. În radiestezie, acest parametru se numește DH, lumină interioară și întunericul. Ok. Fiecare dintre noi ar trebui să avem într-o zi oarecare, în fiecare zi din viața noastră, 80% lumină interioară și 20% întuneric, adică energie telurică. Ce înseamnă asta? În momentul în care noi avem 80% lumină, noi suntem conectați cu sinele nostru superior, cu sufletul nostru. Dar totodată trăim în planul acesta material și avem nevoie și de energia aceasta a Pământului, care ne ajută pe noi să devenim totodată și ființe raționale. Ok, hai să vedem. E minunat. Spune-mi dacă există șansa ca eu să mă sperii din ceva. Nu există șansa să te sperii, Da. dar există șansa ca ego-ul tău, orgoliul tău sau o anumită parte a structurilor tale să nu fie de acord cu ceea ce îți spun. Pentru că este o diferență între ceea ce credem noi că suntem și ceea ce suntem cu adevărat. Ok. Deci n-are de ce să mă înfricoșeze această procedură, rezultatul acestei proceduri. Te înfricoșează doar dacă tu permiți să te înfricoșeze. Hai să vedem. Ok. Hai să vedem care este valoarea luminii interioare pe care o are Mădălin. 80% lumină este foarte bine. Care este valoarea întunericului? 25. Ai niște parametri foarte buni. Da, ești foarte bine. Mulțumesc. Deci nu aveam de ce să mă impacientez, nu? Nu, ești foarte bine. Mulțumesc. Bun. Și tu când, spre exemplu, eu îmi permit să mă duc, poate zic o prostie, dar o zic în numele comunității mele. Mele, nu ale mele, ale mele, ale tale, ale podcastului, pentru că sunt o unealtă aici eu, nu mi-aparține nimic, sunt o unealtă și îmi fac treaba și eu și vreau să te întreb din curiozitatea noastră dacă există posibilitatea ca tu să primești niște răspunsuri la care oamenii de rând nu prea ar putea să primească. Și o să zic un lucru, poate prostesc. Va fi extras numărul 4 la loto și îți spune da sau nu, sau mă rog, îți spune șansele. Există posibilitatea asta? E doar o curiozitate și dacă am zis o prostie, mi-o asum. Tu mă întrebi dacă există posibilitatea în care cineva să pună niște întrebări mai specifice. În primul rând, atunci când radiestezistul execută măsurătorile, este necesar să pună niște întrebări foarte ferme și corecte. Pentru că radiestezia este o știință exactă, precum matematica, precum fizica, precum cibernetica. Și atunci radiestezistul e necesar să pună corect întrebările. Da, eu pot măsura câte șanse sunt ca numărul 4... Fii atentă ce test facem. Că observ că îți schimb poziția și iar o să vin să-ți modific microfonul. Vreau
dacă ești de acord, să validăm cumva dacă poți solicita un răspuns la următoarea întrebare. Va face acest podcast cu tine într-un interval de o lună de zile de la postare mai mult de 10.000 de vizualizări? A fost întrebarea specifică? Da, Putem să facem acest lucru? Ai fi de acord? sigur că da. Ne dă șanse sau ne dă răspuns exact? Ne răspunde exact cu da sau nu. Hai să vedem. Ne răspunde cu da sau nu pe această linie temporală. Adică sunt șanse, de exemplu, dacă răspunsul este da, trebuie să fie întotdeauna ca și în parametrii minim 80%. Ok. Ok, dacă se află sub 80%, să zicem un 79%, înseamnă că sunt șanse să se întâmple asta pe această linie temporală. Dar dacă tu nu vei promova acest podcast, dacă oamenii nu vor aprecia ceea ce am de oferit și avem împreună de oferit, atunci o să scadă. Aș putea să-ți scriu eu undeva răspunsul pe ceva, dar nu știu pe ce îți trimit. Ia atentă, eu îți trimit aici, pe WhatsApp. Răspunsul meu înainte să faci Ok. tu, cu ce simt eu. Cred că ar fi fost fain să mi-l scrii și tu pe altă dacă simți ceva. Eu zic așa. Eu cred că da, va face. Am înțeles. Eu ți-am scris răspunsul ca să fim noi sinceri cu Exact. noi. Acum că ți l-am scris, pot să ți-l spun și ție și la mine răspunsul este da. Și Dar eu hai să- să vedem ce spune și... Ce-i spune ce? deci o să întreb cum câte- se numește instrumentul total? Ansă și raportor. Întotdeauna așa. Da, exact. Bun. Bun. Deci tu mă întreb dacă acest podcast o să aibă 10.000 de vizualizări în termen de o lună. De la postare. Ok, hai să vedem. Acest podcast va avea 10.000 de vizualizări în termen de o lună de la postare? Da, 85%. Da, va avea. Bun. Și acum urmează ca după o lună de zile să ne uităm să vedem. Eu sunt sigur că va fi așa. Da, ia spune-mi, te rog frumos. Uite, o să-ți dau microfonul acum, că tu ai o poziție mai reală așa și vreau să te întreb dacă noi această procedură o putem face și pentru alte persoane, adică să... Stai că vorbesc cetățeni. Așa, ești comod? Foarte, acum e foarte bine. Mă bucur. Dacă noi, spre exemplu, eu vreau să te întreb așa, își va lua Cristi mașină de-aia tare în următoarea săptămână? Este exclus așa ceva. Bravo, mulțumesc pentru Asta răspuns. face parte din etica radiestezistului. În momentul în care eu aș putea să fac asta, să întreb, dar totodată mi-aș asuma o plată karmică, pentru că i-aș încălca liberul arbitru al amicului meu. Ăsta e motivul pentru care în procedura pe care tu ai făcut-o cu mine mi-ai spus că ești de acord prin intenția pe care o ai, asta dovedește faptul că ești pregătit și îți asumi răspunsul. Foarte Exact. frumos, sunt bine puse la punct, apreciez. Dar să înțeleg că tu ai putea să afli. Aș putea să aflu. Și ce înseamnă că îți vei plăti o lecție karmică? În momentul în care noi existăm în momentul acesta aici și acum în momentul prezent, Da, putem să ne manifestăm liberul arbitru. Faptul că mă aflu aici, acum, înseamnă că eu am ales această variantă dintr-o infinitate de alte variante, să fiu aici. Mi-am manifestat liberul arbitru. Însă în momentul în care tu m-ai fi forțat să vin aici, m-ai fi manipulat, eu n-aș fi fost prezentă și nu mi-aș fi dorit într-un totul asta, da, pentru că în spiritualitate nu există jumătăți de măsură. Nu există o parte din mine să-și dorească să fie aici și o altă parte să nu-și dorească. Asta înseamnă că tu nu-ți manifesti plenar liberul arbitru. Și atunci, în momentul în care eu manifest liberul arbitru de a fi aici, automat tot universul se deschide. Ghizii mei spirituali sunt împreună cu mine, îngerii mei păzitori, da? Pentru că noi suntem tot timpul conectați și interconectați cu alte forțe și ierarhii superioare nouă, uneori.
Și atunci, în momentul în care un suflet nu dorește să intrăm în viața sa personală, el este păzit, are protectorii săi. Și automat, prin karmă, care înseamnă legea cauzei și a efectului, eu încalc libertatea acelui spirit. Nu el a fost cel care a avut curiozități. Eu am fost curioasă sau tu ai fost curios și atunci intră legea karmică ca să ne corecteze pe amândoi. Tu să înveți să nu te mai implici în viața altora și eu să învăț să-mi păstrez etica, chiar dacă tu poți să-mi fii cel mai bun prieten, mama mea. Eu nu am voie să măsor nici măcar pentru sora mea sau soțul meu fără acordul lor. Pentru orice alt suflet. Exact. Și da, pe mine mă interesează să știu care ar fi plata karmică. Depinde de... Gravitate? Depinde de vibrația energetică a celuilalt suflet. Și sunt mai multe variante. Dacă, de exemplu, tu mă pui să măsor, nu știu, vârsta astrală a unui prieten de-al tău, Da. iar prietenul acesta al tău se dovedește a fi un om onest cu viața, cu Dumnezeu, cu creația, el este foarte protejat. Pentru că atunci când tu faci lucruri pentru Dumnezeu, și Dumnezeu va face pentru tine. Corect. Dar în momentul în care să zicem că prietenul tău ar fi un suflet care trăiește doar pe ceacrele inferioare, zi de zi are gânduri negative, tot timpul opune rezistență vieții, bârfește, critică, el are o vibrație joasă. Și atunci forța cu care vine karma asupra noastră este direct proporțională cu vibrația omului pentru care tu ai cerut niște măsurători și ai trecut peste liberul lui arbitru. Și ca și formă de plată karmică pot fi accidente, incidente, pierderi de bani, sănătatea și Blocaje. uneori chiar plecarea din acest... Dacă faci asta repetitiv. Da. Dar crezi că oamenii pot ajunge să folosească această metodă ca îmbogățire trecând peste acest regulament sacru? Da. Mamă! Că știi că tot mai auzim, băi, eu pentru 1.000.000 de euro aș face nu știu cât de, înțelegi tu. Și în acest context, când vine o persoană potentă financiar și spune, Iulia, îți dau 1.000.000 de euro, nu mai spunem că nu mai pot de dorul ei. Nu Mi s-a zic de întâmplat. cazul tău. Ți s-a întâmplat? Mi s-a întâmplat asta. 1.000.000 de euro ți-a oferit? Nu 1.000.000 de euro, dar o sumă destul de mare prin niște cadouri. Uh-huh. De fapt, sufletul respectiv a crezut că mă poate manipula și a început cu sfârșitul. Adică mi-a trimis niște cadouri foarte valoroase și mai apoi, în momentul în care am avut măsurătorile, este o doamnă, așa, a avut niște curiozități despre fostul soț al dânsei și atunci vă dați seama că i-am explicat sufletului respectiv de ce nu este etic, i-am explicat că încălcăm legile universului, i-am explicat ce presupune și să știți că a înțeles. Pentru că de multe ori noi facem asta din durere, noi facem asta din dorința de răzbunare, noi facem asta inconștienți. Deci oamenii respectiv nici nu știu ce presupune să încalci liberul arbitru. Și atunci ar fi fost foarte ușor pentru mine să închid telefonul și să îi vorbesc pe un ton superior, dar am înțeles de unde a pornit toată această dorință a dânsei și am înțeles. Dar această plată karmică despre care vorbeai, o plătești doar tu sau și persoana care ți-a cerut ajutorul? Și persoana care mi-a cerut ajutorul și inclusiv eu. Pentru că în acel moment și eu și persoana respectivă deschidem ceva, cutia Pandorei. Împreună am deschis-o. Da. Bun. Spune-mi dacă tu mi-ai fi spus cât mi-a ieșit că am lumină 85? 80. Și întuneric 25. Da. Bun. Spune-mi, te rog, dacă tu mi-ai fi zis, Mădălin, ai 15, ai 20. Da? Bun. Eu oricum nu-mi dădeam seama de cifre, doar că n-a fost bine, că așa puteam să o măsor eu. După te-aș fi întrebat. Acum că mi-ai spus că e bine, nu mai are rost să te întreb ce ar trebui să fac, că am concluzionat eu că ar trebui să rămân așa în poziția asta pentru că mi-ai confirmat că e una bună. Dar dacă aș fi fost într-o poziție de inversare, 25% lumină și 85% umbră sau întuneric, cum ai spus, eu te-aș fi întrebat, Iulia, stai un pic că s-a mișcat un pic pământul. Ce trebuie să fac de acum încolo? Că nu vreau să
se întâmple asta? Ce mă sfătuiești? Sau ai capacitatea necesară să mă și îndrum după? Îl folosești ca instrument în ghidare? Sau doar odată ce mi-ai spus aceste valori, eu trebuie să văd unde, cum, la cine apelez? În general, atunci când cineva apelează pentru aceste măsurători, radiestezistul oferă o fișă cu acești parametri. Fiecare radiestezist își alege. După cum vezi, acest raportor are niște valori de la 0 la 240. Wow, 240? Exact. Și atunci eu mi-aleg, de exemplu, ca valoare, pentru fișa pe care o execut cu măsurători, între 0 și 100. Și le explic de la bun început. Ce se află ca valoare sub 80 înseamnă că acolo mai aveți de lucrat. Ce se află peste 80, ca și valoare, 80%, înseamnă că acolo sunteți bine. Bun. Și atunci, în momentul în care observ că, într-adevăr, valorile sunt inversate, în primul rând, încep să-i explic din ceea ce cunosc și eu. Deci nu execut doar măsurătorile, scriu acolo procentele, la revedere, drum bun, ce înțelegi bine, ce faci e treaba ta. Nu. Pentru că ceea ce fac cu pasiune și din dragoste pentru sufletele oamenilor. Eu nu pot să fac recomandări, eu nu pot să ofer soluții, pot doar să am o discuție de la suflet la suflet și să explic sufletului respectiv, din experiența personală, din ceea ce am învățat și eu, cam cum m-am descurcat eu când am avut acești parametri mai scăzuți, pentru că și eu sunt om și au existat momente în viața mea în care nu am trăit în parametri. Și atunci o să încep să explic ce înseamnă sufletul, ca să înțeleagă de ce este important să avem aceste valori de lumină și întuneric. Dacă măsurăm sufletul, cât la sută ai sufletul la tine? Păi uite, ai 50%. Ideal ar fi să ai peste 80%. Și atunci îi spun, uite, ai observat că ai niște stări de anxietate, de depresie, ai pierderi financiare, nu-ți găsești locul și bineînțeles că sufletul respectiv o să-mi spună, da, păi asta se datorează lipsei sufletului tău. Hai să vedem ce putem face. Pot să-ți recomand rugăciuni, pot să-ți recomand meditații, pot să... Le spun uneori, folosesc termenul a recomanda, pentru că este un termen mai uzitat și mintea îl acceptă. Și atunci uneori spun, uite, vă sugerez sau vă recomand, depinde cum simt. Și da, ofer și din experiența personală, rugăciuni, meditații, afirmații pozitive, punctual pentru problema pe care o descoperim acolo, ca să tratăm cauza. Minunat. Îți mulțumesc. Iulia, tu mi-ai spus că în momentul în care soliciți întrebarea, ea este valabilă pentru acum. Da, da. Pentru atunci când ai făcut. Asta poate să însemne că mâine, dacă îți solicit aceeași întrebare, să am inversate aceste cifre? Și da și nu. Te rog să-mi spui în ce context da, în ce context nu. Avem aici implicate destinul și karma. Au legătură foarte mult cu răspunsurile. Destinul înseamnă destinația. El îți spune unde trebuie să ajungi. Adică, dacă tu mă întrebi, de exemplu, mâine ajung la București și eu îți spun, da, ai 80% șanse să ajungi la București. Tu cu siguranță la aceste valori, având aceste valori, vei ajunge acolo. Karma îți va spune cu cine vei ajunge și cu ce. Poți să ajungi la București cu avionul personal, poți să ajungi cu mașina, poți să ajungi cu trenul, da, fiecare are propria sa cale. Dar în acest spațiu între destin și karmă, noi avem liberul arbitru. Iarăși vorbim despre liberul arbitru. Da, tu poți să ajungi la București pentru că este pe calea destinului tău. Dar la un moment dat s-ar putea să apară ceva, să te răzgândești, să te sucești, să te îmbolnăvești. Și atunci tu oricum vei ajunge la București peste o zi, peste o săptămână, dar nu vei mai ajunge mâine, dar tot vei ajunge. Însă, acești parametri se pot modifica în funcție de alegerile și deciziile tale. Dar, în general, ele sunt cam 90% dintre cazuri, așa se întâmplă.
Există și aceste diferențe în momentul în care, repet, tu îți manifesti expres liberul arbitru și spiritul tău alege altceva. Crede că este benefic altceva. Îmi este mai benefic să mă duc pe litoralul Mării Negre decât să merg mâine la București. Îmi declanșează o întrebare și anume, cât de exactă este această știință? Ea este foarte, foarte exactă dacă ești, am spus, destul de obiectiv. Pentru că ea este exactă. Ea, în momentul în care eu execut măsurătorile, da, pur și simplu ANSA percepe vibrațiile mele. Dar dacă eu sunt subiectivă, dacă eu intru în rezonanță cu emoțiile tale, nu știu, tu mă pui să-ți măsor dacă o să mai trăiești până luna viitoare. Dau un exemplu, destul de creepy, dar se mai întâmplă. Și atunci, dacă intru și empatizez foarte mult cu tine, eu, prin vibrațiile mele, pot modifica. Asta voiam să te întreb, că la începutul podcastului mi-ai zis că ai puține emoții constructive, așa cum e normal, și mă gândesc, poate ai influențat un pic, dar ideea e, poți influența procentual 5-10 sau poți influența foarte mult? În cazul ăsta acum. În cazul ăsta nu. De ce? Pentru că e necesar să ai un antrenament, să ai o igienă spirituală, să ai o igienă mentală, să reușești să intri în stare alfa. Toate acestea se obțin prin niște exerciții zilnice și disciplină. Și atunci, da, dacă faci asta frecvent, poți să zicem, să greșești. Un 5%, un 6% e mult, 10%, sincer, e mult. Deci, în continuare, datele sunt cât se poate de corecte. Sigur că da. Ai spus că intri într-o stare alfa? Exact. Ce înseamnă mai exact pentru cei care nu știu și s-au rămas acolo blocați? Mama, a zis Iulia de stare alfa. Ce înseamnă? Ce le-am putea spune? Starea alfa este starea aceea de dinainte de somn. Atunci când suntem liniștiți, creierul nostru este liniștit și nu avem niciun gând. Pentru că atunci când execuți măsurătorile, e necesar să ai pacea minții. De ce? Creierul nostru ne-a fost așa, noi am venit echipați aici cu acest creier, care ne ajută pe noi să downloadăm informațiile pe care le primim de la sinele nostru. Însă, în momentul în care mintea mea este plină de gânduri, eu execut măsurătorile și mă gândesc ce o să fac poimine. Sau mă gândesc că ai tu tonul vocii prea ridicat. În acel moment deja eu interferez măsurătorile. În starea alfa n-am niciun gând și atunci creierul meu poate downloada pe verticală informațiile corecte. Și bineînțeles eu le pot verbaliza foarte corect sufletului respectiv. Foarte interesant. Dacă eu iau acea ansă și îmi pun eu întrebările, la ce să mă aștept? Mă refer la mine, adică la un om nepregătit. Se poate întâmpla ceva? Este posibil să primești răspunsuri foarte corecte. Dacă tu ca spirit, repet, ai o igienă spirituală, trăiești în armonie cu universul, ai dobândit pacea minții, a sufletului, nu ne vrea nimeni perfecți, dar este necesar să fim un canal curat prin care să circule informație, energie, lumină și iubire. Și atunci există varianta în care tu poți să execuți aceste măsurători și să fie perfecte, credibile și valabile, și există și varianta în care tu poți interfera aceste măsurători și să fie eronate. Dar spune-mi, te rog frumos, această unealtă externă de corpul nostru înlocuiește unealta intuiție din noi? Nu. Și poate că o să spun ceva care ar deranja. Dar e părerea ta? Exact, dar este părerea mea și este adevărul meu. Te rog. Nu recomand să devenim dependenți și să ne atașăm de orice altceva care există la exteriorul nostru. Ansa și raportorul sunt niște unelte magice care vin să ne completeze ceea ce noi deja știm. Dar ori nu avem curajul să acceptăm răspunsul,
ori nu avem încredere în noi, ori credem că nu suntem suficient de pregătiți și de buni și atunci, ca să ne validăm noi ceva ce deja știm, avem voie, Dumnezeu ne lasă să ne folosim de ANSA și de raportor. Dar ideal ar fi să nu folosim ANSA și raportorul non-stop, să nu creăm dependență, pentru că atunci ne vom fura singur căciula. Pentru că vom fi tentați, de exemplu, eu pot să măsor câte întrebări o să-mi adreseze mie Mădălin sau care sunt întrebările pe care Mădălin mi le adresează și să mă pregătesc din timp. Dar eu ce voi face? Ai făcut tu ceva, că ești prea pregătită. Mulțumesc cu recunoștință. Ce se întâmplă? Eu îmi fur singură căciula. Știi de ce? Pentru că s-ar putea să primesc de la tine niște daruri minunate și eu să le ratez, nici măcar să nu le înțeleg valoarea. Pentru că deja eu mi-am făcut o teorie așezată frumos, mi-am creat un discurs frumos care să aducă plus valoare, să-mi aducă mie și atunci voi rata această șansă pe care Universul mi-o oferă. Experimentează emoțiile, experimentează ieșirea din zona de confort, experimentează chiar rușinea. Poți să experimentezi aici și rușinea. Experimentează chiar și faptul că tu vei posta acest videoclip și s-ar putea ca oamenii să nu fie interesați. Știi? Și atunci este excepțional. Cine sunt eu dincolo de vizualizări? Cine sunt dincolo de validarea ta? Cine sunt dincolo de un răspuns inconfortabil? Sau poate că îmi vei adresa o întrebare și nu știu să-ți răspund. Nu e o rușine să spun, nu știu. Mă depășește. Și atunci, da, putem să folosim ANSA și raportorul, dar niciodată să nu ne atașăm de nimic de la exteriorul nostru. Pentru că avem tot ce ne trebuie în interiorul nostru. Mi-ai spus la început că poți măsura vârsta unui suflet sau? Vârsta astrală a spiritului. Vârsta astrală a spiritului. Bun. La ce mă ajută, din punctul tău de vedere, să știu ce vârstă are sufletul, spiritul meu? În primul rând îți dă încredere. Dacă deja nu o ai, 100% în tine. Și noi avem nevoie de asta. Adică cu cât sunt mai bătrân, cu cât am mai mulți ani, cu atât ar trebui să-mi dea o încredere mai mare? Da, pentru că se presupune că ai mai multă experiență. Se presupune că ai trăit anumite experiențe și că ai mai multe soluții. Se presupune că ai venit aici pentru anumite misiuni. Pentru că și vârsta astrală ne poate spune nouă, are legătură și cu misiunea noastră pe planeta Pământ. Dar dacă îți vei hrăni ego-ul și orgoliul, spunând că uite ce vârstă astrală am eu și nu vei manifesta nimic din cunoașterea pe care o are vârsta ta astrală, este egal cu 0. Dar de ce nu sunt folosiți oameni ca tine pentru a stopa calamități? Pentru că nu este treaba mea, probabil, să fac asta, se ocupă alții cu asta. Oameni cu aceste abilități pe care le ai tu. Nu ar fi în folosul tuturor să nu mai existe calamități, războaie și tot felul Nu. de... Nu? De ce să le stopăm? Ele sunt necesare. Pentru anumite suflete, ele sunt necesare. Poate că un suflet are de experimentat lecția sărăciei. Mă refer la popoare aici. Da, avem o karmă colectivă, într-adevăr, dacă vorbim de karmă. Avem un subconștient colectiv și atunci tot ceea ce se întâmplă, acel negativ, acel război, nu face decât să scoată la suprafață întunericul, maleficul. Este de fapt o purificare. Pentru că da, dacă un război vine și dărâmă tot ceea ce a fost clădit pe minciună, pe neadevăr, tot ceea ce n-a fost clădit pe iubire și pe lumină, pentru a recrea ceva care are la bază adevăr, lumină, iubire, pace, este sau nu este necesar în acest context? Deci, răul, ca să fie tolerat, războaiele, trebuie să aibă un sens. Iar uneori cu mintea, noi nu putem să înțelegem sensul planului măreț pe care Dumnezeu îl are pentru toți, pentru fiecare popor. Și vorbesc în numele unei ascultătoare care spune acum: cum, Iulia, ție-ți convine să moară copii? Nu este treaba mea ce se întâmplă acolo. Ca și intervenție, să mă implic eu, pentru că există o ordine divină.
În ciuda haosului, întotdeauna există o ordine divină. Treaba mea este să privesc cu compasiune ceea ce se întâmplă acolo, să binecuvântez acel eveniment, pot să aprind în liniștea casei mele o lumânare pentru acele suflete și să stau ori în genunchi, ori într-o meditație, fiecare după cum rezonează, în natură, în casă, și să spun o rugăciune de iertare. Și să spun, Doamne Dumnezeule, cred și mărturisesc că acei copii au fost sacrificați și datorită modului în care eu m-am raportat la viață. Și le mulțumesc lor că prin moartea lor aceștia au preluat toată informația și energia pe care și eu cândva am transmis-o în această lume. Și atunci voi privi cu compasiune această situație. Voi veni cu o rugăciune de iertare pentru acele suflete. Dacă este necesar, le voi urca în lumină, dar nu o să mă implic la modul să mă lupt eu cu Dumnezeu sau să mă cer cu Dumnezeu, pentru că am încredere în divinitate. Foarte înțelept. Dar persoanele care stau mereu la televizor și se uită la astfel de situații, nu vreau să fac subiectul acestui podcast, dar vreau să-l închidem, și se uită la tot felul de știri de genul și manifestarea lor este: aoleu, ai văzut ce a făcut, îl sună, ai văzut, mătușă, ce-au făcut ăia, ce nu-mi face, mătușă, că vin vremuri grele. Și practic oamenii ăștia, din punctul tău de vedere, nu duc sau nu contribuie ca acest eveniment să aibă o durată tot mai mare sau o intensitate tot mai mare prin frica pe care o manifestă? În primul rând, este necesar să nu-i judecăm. Nu e de judecată. Pentru că acești oameni atât pot, atât știu sau atât și-au dorit să știe și să poată. Ce pot să văd acolo este că ori există foarte multă ignoranță, tu nu știi ce implică cuvintele pe care tu le verbalizezi, deci creierul nu face diferența între realitate și ficțiune. Adică eu pot să mă uit la o telenovelă și Jose, nu știu ce îi face doamnei, și eu plâng și mă tăvălesc pe jos. Și încep și spun, vai, ce ai făcut tu, Jose, Izaurei, și ești un așa, și bip, și bip. Eu transmit în univers niște informații, o energie, da? Și atunci aia se va întoarce la mine. Și atunci cred că oamenii respectivi, din necunoaștere, din neștiință, procedează așa. Pentru că dacă ar fi fost învățați, măi, tu știi ce presupune faptul că acum urli aici și, nu știu, spui că, wow, ce li se întâmplă lor și stai într-o vibrație joasă, nu i-a ajuns cu nimic, nici pe oamenii ăia, dar nici pe tine. Hai să-ți explic ce înseamnă legile Universului, hai să-ți explic ce înseamnă vibrația, frecvența vibrațională, hai să-ți explic ce înseamnă să ai compasiune, hai să discutăm, să vezi, înțelegi ceva din asta? Dar pentru că nici mass media nu s-a ocupat în a învăța oamenii, în a avea tot felul, uite, de podcasturi să fie mediatizate, în care se vorbește despre suflet, despre importanța cuvintelor, despre amprentele energetice ale cuvintelor, dau-ar, lau-ar, făceau-ar. Sunt oameni care dimineața până seara folosesc cuvinte de vibrație joasă și după o săptămână, un an, 2, 3, se îmbolnăvesc copiii, au accidente. Și pe cine dau vina? Pe cine e la îndemână? Pe Dumnezeu. Parcă văd acum în comentarii, aoleu, Iulia ar trebui să intre neapărat într-un partid ceva, să ne conducă la cum gândește. Este un compliment și îți mulțumesc, dar așa este, cum spui. Adică eu rezonez, nu validez. Mă bucur. Spune-mi, dacă vine cineva și îți spune că are încredere, dar îți spune doar din ego sau nu simte deloc, tu poți să-i oferi niște rezultate corecte dacă el nu crede deloc. Dar își dă acordul verbal, da, Iulia, cum să nu? Sunt două variante și aici. Te rog. Pentru că întotdeauna unde este alb există și negru, Da. și unde există negră, există și alb. De-aia și aici răspunsul este da și nu. Dacă tu vii la mine și nu crezi nimic, da, asta m-ai întrebat, nu ai nicio treabă tu cu radiestezia, zici, hai că vreau să fac și eu niște E doar o măsurători, curiozitate. o curiozitate, să vedem despre ce este vorba. Dar, repet, te deschizi energetic. Păi chiar dacă nu crezi, te deschizi? Nu. Există varianta în care tu nu crezi și opui rezistență, ești foarte crispat, nu accepți răspunsurile. Tu poate nu ești conștient. Atenție, poate mintea ta conștientă spune, măi, nu prea
cred eu, hai să vedem cu ce se mănâncă radiestezia asta, dar go for it, hai să văd ce îmi spune doamna asta. Atunci este ok. Dar în situația în care ceva din subconștientul tău opune rezistență sau părți din structurile tale nu sunt de acord cu ceea ce faci tu aici, pentru că, hai să spun ceva, nimeni nu ajunge într-un loc dacă nu îi se permite. Adică în momentul în care tu te afli la măsurători, tu ai primit acordul Consiliului mai înalt care se ocupă de evoluția ta personală. Și atunci, în timpul măsurătorilor, noi nu suntem singuri. Tu ai venit împreună cu îngerul tău pozitor sau cu îngerii, cu ghizii tăi spirituali, cu maestri spirituali și cu demonii tăi. Și eu sunt la fel, suntem două. Și s-ar putea ca tu cu mintea conștientă să zici, da, vreau să aflu despre suflet. Dar tu să n-ai încă voie divină să afli despre sufletul tău. Sau să nu ai încă voie divină să afli răspunsul dacă mâine ajungi la București. Pentru că tu încă mai ai ceva de înțeles corect. Sau tu încă nu meriți vindecarea să primești răspunsul. Pentru că dacă ai primi un răspuns clar, s-ar putea să nu-l valorifici. Și atunci, vezi, da, există situația în care tu vrei, ești deschis, ai voie divină, 100%, și varianta în care mintea conștientă vrea, dar nu ești lăsat karmic să primești niște răspunsuri pentru anumite întrebări. De-aia le spun tot timpul sufletelor. În momentul în care facem măsurătorile, s-ar putea să existe situația în care nu am voie divină să vă răspund la o anumită întrebare. Nu vă supărați. Este perfect. Înseamnă că mai e necesar să se întâmple ceva. Înseamnă că nu am eu poate vibrația necesară ca să intru acolo. Poate că ceea ce v-aș spune n-ar fi pregătit încă ego-ul sau orgoliul sau chiar mintea conștientă. Pentru că dacă îi spui unui om nepregătit, vreau să fac o paranteză. La un moment dat m-a întrebat o doamnă, era destul de bolnavă, dacă o să mai reușească să supraviețuiască până la anul. Eu mă feresc să întreb chestii de genul ăsta și am zis nu pot să întreb așa ceva. Nu pentru că n-aș putea sau că nu știu. Și m-a întrebat de ce, doamnă? Și am zis, păi, știți, dacă v-aș spune că da, dumneavoastră aveți șanse 99,9 chiar la anul să plecați din acest plan. Și știți de ce? Pentru că aveți atât de multă încredere în mine și zi de zi v-ați gândit la asta. Hrănind aceste gânduri cu energia noastră, noi manifestăm această realitate. Și atunci e necesar să mă întreb cu sinceritate, răspunsul la acea întrebare îl ajută pe acel suflet sau nu? Și de unde vine această întrebare? Pentru că dacă vine să-și valideze ego, dacă vine să mă ispitească și pe mine. Pentru că sunt și cazuri în care și eu sunt ispitită. Nu de daruri fizice, ci de blocaje, nu? Blocaje, entități care se manifestă... Asta voiam să te întreb, dacă îmi permiți. În momentul în care eu îți solicit un răspuns la o întrebare și tu îmi spui, Mădălin, nu pot. Ce simți tu încât ajungi la concluzia de nu pot? În primul rând sunt conștientă că nu suntem singuri. Îi simt ghizii spirituali ai acelui suflet și îi simt și demonii căruia sufletul este tributar. Și atunci am lângă mine îngerul și demonul, care și-au notițe și așteaptă să vadă ce se întâmplă. Și atunci este indicat ca eu să fiu pregătită în acest domeniu și să nu mă duc într-o zonă în care pot să intru în rezonanță cu anumite evenimente și să fiu eu cea care preia... Și cum se simte? Cum o simți? Simți un blocaj. Intuitiv? Da, la nivel intuitiv simți un blocaj. Uneori aud efectiv, poate părea zona de schizo aici, dacă se uită, auzi efectiv entitățile respective care îți vorbesc. Ceva articulat? Uneori da, alteori simți energetic, deci nu comunică verbal. Ok. E un soi de comunicare telepatică. Sunt aici, sufletul ăsta mi este tributar mie, am voie să întreb de ce, am voie să ofer soluții, dacă voia divină se manifestă, dar nu am voie eu să atac entitatea respectivă, cu respect. Intru cu respect.
sunt lăsată să intru până la un anumit nivel, până acolo merg. Smerenia. Nu te duci să ataci, nu faci tu pe Mântuitorul Iisus Hristos, nu te lupți tu cu demonii sau cu alte entități, înțelegi atât cât e nevoie, atât cât e permis și te retragi la timp. Foarte interesant și totodată, din ce spui, pare și foarte periculos. Adică mai vedeam pe YouTube, pe TikTok, cel mai bine plătit job, ție ți-ar conveni să primești 25.000 de euro să schimbi un bec și ți arăta o macara foarte înaltă. Mi se pare o joacă de copil să schimbi un bec pe lângă ce mi explici tu acum. Pentru că sunt, din ce înțeleg eu, niște efecte care te pot bântui toată viața. Da, și uite, o să vă dau un caz concret. Nu doresc să pronunț numele autorului. Te rog, foarte bine. Exact. La un moment dat am accesat niște meditații ale unui domn extraordinar de pregătit în domeniul acesta ezoteric și după meditațiile respective nu m-am simțit foarte bine. Adică mă durea capul foarte tare, eram foarte obosită. Cunoscându-mă pe mine, cum funcționează corpul meu, cum funcționează structurile mele, mi-am dat seama că ceva se întâmplă cu mine. Și am început să investighez, pentru că atunci când pui întrebările corecte, îți vin și răspunsurile. Și din întrebare în întrebare, din răspuns în răspuns, am aflat că autorul respectiv, la un moment dat, a executat niște măsurători prin radiestezie și a intrat în rezonanță cu un eveniment destul de puternic, care a afectat foarte mulți oameni prin anul 1985. Radiațiile acelui eveniment au afectat foarte mulți tineri care s-au născut în acea perioadă și atunci acest operator a intrat foarte mult în rezonanță cu evenimentul și după 2 săptămâni a căzut părul și a început ca acel corp fizic al său să se comporte exact ca un om care întâlnise în anul 1985 radiațiile. Și am înțeles că multe sufletele divine care sunt mai sensibile, sunt mai extrasenzoriale, simt în biocâmpul acestui suflet, acestui mentor, pot să spun, el poartă încă în bagajul său energo-informațional, în biocâmpul său, amprenta asta energetică a momentului respectiv. Și atunci, da, inclusiv în cărțile sale, dacă le citești, s-ar putea, după ce le citești, să te simți obosit, să știi, să nu-ți fie bine. Deci uite cât de periculoasă poate fi. Dar asta e valabilă pentru orice curs? Bineînțeles. Adică eu dacă vreau să fac acum un curs de, nu știu, să învăț Excel. Bineînțeles, Mădălin, știi de ce? Îți dai seama că ne-am luat panică mulți acum. Le spun, da. Frica, să știi că este bună din perspectiva asta. Te ține departe de multe belele. Dacă ai un soi de caud tot timpul, Doamne, să nu ne mai fie frică. Măi, fraților, dacă acum intră cineva aici în platoul acesta cu o armă, da, frica, mă păzește de ceva, mă ascund pe aici. Corect. Dacă stau și spun în pușcă, mă înseamnă că am o problemă, știi? Și atunci, dacă nu ne-am duce precum o coală de hârtie la niciun curs, la niciun eveniment, mai ales care are legătură cu spiritul, cu sufletul, mai ales la oameni care au o cunoaștere spirituală. Și am începe și noi să citim puțin. Uite, vreau să merg să fac niște măsurători la Iulia. Hai mai să caut și eu pe Google. Ce este radiestezia? Cu ce se ocupă radiestezia? Ce pericole există, da? Pentru că tu când te deschizi energetic, eu te pot accesa, dar și tu mă poți accesa. Și aici se creează un portal. Uite, vreau să fac o paranteză. În momentul în care încep măsurătorile, se deschide un portal. Dacă radiestezistul după măsurători nu taie cordoanele energetice, nu închide portalul, rămânem conectați. Și s-ar putea ca tu, după 2-3 zile, te trezești dimineața, îți bei cafea, ești vesel și la ora 14, măi, dar sunt supărat. Sunt trist, măi, ce-am? Păi, nu s-au tăiat cordoanele. Și tu simți, eu îți transmit prin cordonul ăsta emoțiile mele, sentimentele mele, energiile mele, da? Dacă tu nu știi să te cureți energetic, bun, am făcut măsurătorile. Hai să-mi fac și eu o baie cu sare, hai să-mi tai și eu cordoanele energetice, hai să văd de când am avut contact cu Iulia ce fel de evenimente se întâmplă în viața mea.
Pentru că dacă voi rezona numai cu nenorociri, neîmpliniri, nefericiri, acolo e o problemă. Dar dacă mi se deschide calea și viața mea se schimbă și vine frumosul și am conștientizări, nu înseamnă neapărat că de mâine eu o să îmi schimb viața la 180 de grade. Dar încep și primez răspunsuri. Simt o pace a sufletului meu. Apar oameni minunați care vin și îmi oferă răspunsuri, îmi oferă bucurii. Înseamnă că acolo s-a întâmplat ceva frumos. Eu ar trebui să fac ceva după întrebările pe care ți le-am adresat? Da, ar trebui să faci. Ia zi. Să bei o gură de apă, Așa. să te hidratezi și ce ar mai trebui să faci este să îți tai cordoanele energetice. Cu mine, cu evenimentul. Cum fac asta? Depinde de metoda pe care tu o alegi. De exemplu, o metodă simplă este propria ta intenție. De exemplu, poți să mergi în natură, recomand întotdeauna sau sugerez, cum vreți voi să interpretați, statul în natură, cel puțin o oră pe zi. De ce? Natura ne echilibrează pe noi foarte mult și poți să mergi frumos în natură, să stai undeva pe o pajiște, nu luați copaci în brațe, așa ca să vă proiectați energia negativă, te pui undeva pe iarbă și spui intenția ta, te conectezi cu sinele tău autentic și spui intenția să-ți fie tăiate orice corzi infoenergetice care s-au creat între tine și mine și între tine și acest eveniment. Și următorul pas este să-ți cureți sufletelul tău și să-l readuci înapoi. Pentru că tu în acest moment dai din sufletul tău, dăruiești din sufletelul tău. Eu asta ar trebui să o fac după fiecare podcast. Bineînțeles. Dar spune-mi, te rog frumos, ce se întâmplă dacă eu nu fac această procedură pe care mi-ai recomandat-o și tu o faci? E validă pentru amândoi sau pentru niciunul? Este validă pentru mine, pentru că eu mi-am manifestat intenția și am tăiat cordonul, dar dacă tu te vei gândi la acest eveniment 7 zile de acum încolo, vei trimite către mine în continuare corzi energetice. Deci să nu mă gândesc. Dacă te vei gândi, nu e nicio problemă că le tăiem. Ok. Adică să nu te gândești în sensul foarte repetitiv, pentru că și aceste cordoane, da, nu se creează atât de rapid. Ele se creează, dar, cum să spun eu... Au nevoie de mai mult, da, timp ca să fie cât mai puternice. Am înțeles. Îți mulțumesc frumos pentru răspuns. Cu drag. Există frecvențe pe care nu ar trebui să le accesăm niciodată? Din punctul tău de vedere? Nu știu dacă există frecvențe pe care nu ar trebui să le accesăm niciodată, dar cred că este necesar să simțim fiecare dintre noi când avem voie divină să le accesăm. Adică, dacă, de exemplu, tu vii la niște măsurători și nu ești bine, bineînțeles că omul vine la măsurător pentru că își caută niște răspunsuri, nu este bine, da? Sau sunt rare cazurile în care pur și simplu omul vine de curiozitate, hai să văd și eu ce. Nu, omul are niște probleme. Și atunci este clar că tu ai niște probleme care te frământă de cele mai multe ori și ai o vibrație joasă, da? Bun. Și atunci radiestezistul e necesar să aibă o vibrație mai înaltă decât a ta. Și atunci, da, eu pot să intru cu frecvența mea vibrațională în anumite zone, atât cât îmi permite vibrația mea și atât cât este voie divină. Pentru că totul se întâmplă pe nivelul fiecăruia de conștiință. Eu nu o să pot niciodată dintr-un nivel de conștiință 300 să ating o vibrație și o frecvență vibrațională de 1000. N-am cum. Și atunci, cred că nu ne este nimic interzis atâta timp cât tu ești smerit, atâta timp cât ai o intenție pură, curată, atâta timp cât ai o legătură personală cu Dumnezeu, atâta timp cât te cunoști pe tine și când ești atent la primul semn sau semnal care ți apare și îți spune pe aici nu se trece. Atunci te retragi. Nu negociezi, că n-ai cu cine să negociezi. Când ți s-a spus pe aici nu se trece, trebuie să pleci. Dar dacă ai orgoliu, dacă ai vanitate, dacă ai ego și vrei tu să-i demonstrezi celuilalt cât de tare ești tu, atunci ți-o vei lua foarte, foarte rău. Tu ești aptă mereu pentru a măsura? Nu.
în ce condiții nu ești aptă? Când ai o energie de frecvență joasă? Nu măsor niciodată atunci când sunt într-un proces de vindecare, eu însă cu mine, pentru că și eu lucrez cu mine în continuare. Da. Nu măsor niciodată atunci când corpul meu fizic este obosit. Da. Nu măsor niciodată atunci când mentalul meu este obosit. Nu măsor niciodată dacă nu am o igienă spirituală cu cel puțin 3 zile înainte de măsurători să țin un post negru sau doar post, dar clar în ziua în care execut măsurătorile țin post negru. Asta presupune că tu, pentru clienți, îi numim clienți? Persoanele care Nu, apelează suflete. Pentru sufletele care apelează la tine, dar iartă-mă, vine Mădălin azi, vine Cristi mâine, vine poi mâine Radu, răspoi mâine nu știu cine. Tu ar trebui să-i grupezi, Exact. că altfel mă gândesc ce poți să mai ții, că ar însemna să nu mai mănânci. În primul rând, prima întrebare pe care o adresez atunci când solicit prezența mea în viața unui suflet, când este solicitată prezența mea în viața unui suflet, este dacă am voie divină să ajut acel suflet. Primul lucru pe care îl fac este să întreb dacă am voie divină. Eu te sun Da. și zic, Iulia, uite, îmi place ce faci, am nevoie de o colaborare cu tine, spun. Și tu îmi spui, Mădălin așteaptă? Da. Bun. Și tu îmi zici, Mădălin așteaptă și eu zic aștept, îmi spui de ce, a doua zi ne auzim. Iulia, cum e? Mădălin, am primit confirmarea, ne vedem peste 20 de zile în data de... Bun, eu dau doar un scenariu. În astea 20 de zile, cu 2 zile înainte, mă suni. Mădălin, vezi că nu se mai poate. Există această posibilitate? Nu există. Nu, totul Ok. se întâmplă în aici și acum. Adică Ok. tu îmi scrii, în general discut cu sufletele în scris. Textual, ok. Exact. Și îmi spun, doresc să îmi faceți și mie o fișă cu măsurători. În momentul în care am primit acea solicitare, eu imediat măsor și mi-ascult și intuiția. Și am ca parametri da sau așa și așa. De exemplu, nu este 80%, am 79-78%. Și atunci înțeleg că da, am voie divină să fac acele măsurători pentru acel suflet, dar este posibil să nu am acces să-i ofer răspunsuri pentru toate întrebările pe care acesta le are. Și spun sufletului respectiv, sigur că da, putem să avem această întâlnire, să execut măsurătorile, dar să știți că este posibil ca la anumite întrebări să nu am voie să primesc răspunsuri. Și atunci rămâne la liberul arbitru al sufletului respectiv. Și să știți că ce voiam să vă spun este faptul că, într-adevăr, nu fac programare după programare, decât doar atunci când simt că pot să fiu acolo 100%. Pentru că pentru mine contează foarte mult să fiu un canal energetic prin care să circule informație, energie, lumină, iubire. Mă interesează ca acel suflet să-și primească răspunsurile care să-l ajute să aibă niște conștientizări și asta înseamnă că, în primul rând, eu să fiu bine cu mine. Iar dacă eu nu sunt bine cu mine, o să-i spun, uite, nu pot miercuri, revin-o, te rog, dacă vrei, luni. Tocmai de aceea, în weekend, eu nu execut aceste măsurători, pentru că sâmbătă și duminică sunt zilele pe care mi le ofer mie să mă odihnesc. Dar dacă există o situație extremă, mai fac uneori și în weekend. Dar îmi las aceste zile, pentru că nu mă ocup numai cu asta. Radiestezia este o pasiune pe care o fac pentru sufletul meu și prin care pot să mă dăruiesc semenilor mei. Ce frumos. Iulia, am văzut pe TikTok, nu știu pe cine, cu 2 anse, cred. Nu știu dacă se numesc așa. Da, Dacă da. sunt două. Și le ținea așa, doar că punea niște întrebări de genul, va ieși primar, nu știu cine, nu știu cum. Și răspunsul era da sau nu. Era show? Nu, depinde. De fapt, Stai puțin, că deja el invoca acolo niște suflete. Și cui cerea răspuns? depinde la cine era conectat. Depinde cu cine ești conectat. De acolo primești răspunsurile. Pentru că uneori Păi tu te conectezi cu mine, da? mă conectez cu tine. Și tu dacă ceri, iese primarul X, Da. tu trebuie să te conectezi cu cineva. Și iartă-mă că te-am întrerupt, nu? Poți să te conectezi cu subconștientul colectiv, de exemplu. Ai voie să faci asta. Poți să
poți să pui niște întrebări ample de genul câte șanse sunt să iasă primar Popescu? Păi nu, că erau întrebări specifice, cu nume, cu tot. Eu nu pot să ți le Nu zic avem acum voie să intrăm podcast. în viața... Nu, deci nu avem voie să intrăm în viața personală a nimănui. Punct. Păi asta Nici era în ideea, viața că copilului intrase. meu. Nu, asta este încălcarea liberului arbitru. Este evident că acolo sunt niște erori și bineînțeles că omul respectiv ori este asumat și asumă plata karmică, ori nici nu știe ce face. Exact. Asta voiam să te întreb, de-aia ți-am și pus această întrebare, pentru că urma să te întreb acum dacă există oameni care folosesc acest mijloc doar ca să facă bani. Da, bineînțeles, pentru bani și pentru putere. Cum ne putem feri de acești oameni sau, mai bine zis, care sunt principalii factori care ar trebui să ne atenționeze să nu mergem la ei? Pentru că oricum noi nu știm. Și îți dai seama că un om când nu știe, șansele să fie convertit ușor sunt foarte mari. Sau există și situația în care nu doar că nu știe, sufletul respectiv se află în suferință Și mai rău, nu? și atunci când ești în suferință ești mai ușor manipulabil, nefiind prezent, tu având deja o vibrație joasă, sufletelul acela este varză și atunci tu te afli în imposibilitatea de a fi conectat cu sinele tău divin, cu Dumnezeu, cu creația, nu ești atent la intuiția ta care îți spune nu te duci acolo pentru că s-ar putea să te frigă, dar tu pentru că ești în starea de victimă, nu ești bine, nu poți să le percepi corect. Cum putem noi să, în primul rând, să fim conștienți? De ce merg acolo? Și exact așa cum am spus, hai să studiez puțin. Ce este radiestezia? Cine este omul respectiv? Dau și eu un search pe Google, da? Și caut opinii. Eu așa fac. Omul în suferință mai e capabil să facă această procedură? Nici nu poate să pună mâna pe telefon. Măi, și omul în suferință primește niște mesaje. Ok. Doar că uneori ego-ul, orgoliul, mândria ne conduc spre suferință. Merg să fac măsurători la X. E persoană publică, mă costă 600 de lei. Știi? Orgoliu, tu știi unde am făcut eu măsurători? La X. Și tu unde ai făcut? La Iulia. A? Iulia? Cine e? Nu știu. Te duc eu, te trimit eu. Stai că-ți dau eu Da. o recomandare acum. Și atunci, Dar vezi că e foarte ocupat, nu știu dacă te primește. exact, nu te duce precum o coală pe care să scrie alții. Da, înțeleg. Protejează-te energetic. Fă-ți o protecție energetică, pentru că aici vorbim despre energie. Știi cum este treaba cu energia? Prinde o pisică neagră într-o cameră întunecată. Așa e cu energia. Cum dovedești tu că eu te-am atacat energetic? Sau că eu am cordoane energetice cu tine? Cum dovedești tu în lumea materială? N-ai cum să dovedești. Și atunci este bine să te informezi. Ce este radiestezia? Au existat probleme? În momentul în care diferiți oameni au făcut aceste măsurători, au fost bine sau nu au fost bine? Hai să văd de ce nu au fost bine, de ce au fost bine. Hai să citesc niște review-uri ale oamenilor, pentru că, ok, părerile sunt subiective, dar din 500 de opinii pozitive sunt 100 negative. Este evident că omul respectiv totuși și-a făcut treaba acolo, da? Să fim conștienți, să nu ne ducem cu niște așteptări nerealiste de asemenea. Pentru că ne putem face rău în momentul în care ne ducem cu niște așteptări nerealiste. Mă duc la pomul lăudat. Corect. Mă duc la maestrul X care îmi va spune nu știu ce. Și tu poate aștepți acolo nu știu ce să-ți facă maestrul respectiv, crezi că de mâine îți vei rezolva toate problemele și când vei pleca de acolo, Mădălin rămâne tot Mădălin. Tot cu problemele lui, tot cu da, bucuriile lui și așa mai departe. Fiți conștienți, oameni buni, investigați, căutați și fiți atenți la ceea ce simțiți. Pentru că dacă te duci acolo și începi și te simți în primele secunde obosit, ai o stare de frică, te simți în pericol, încheie acea colaborare. Nu te mai gândi că ai oferit o sumă de bani. Pentru că s-ar putea ca darul să fie, da, mai mult decât darul cu ghilimele, decât poți să duci. La primele semne sau semnale în care simți că nu ești bine, în care simți că ceva se întâmplă cu tine, corpul tău îți dă semnale întotdeauna. Simți în plexul solar, aici,
ceva, simți în stomac un gol, simți în inimă ceva, efectiv ca un pumnal sau simți ca un fel de gheară și nu mai poți să respiri corect. Doamnele, chakrele inferioare, 1 și 2, începi și simți energie sexuală, da? Te accesează, radiestezistul, vrea ceva de acolo, de la tine. Pe bune? Bineînțeles. Și la primul semnal în care simți că nu ești ok, încheie acea măsurătoare, dar manifestă-ți liberul arbitru. Pentru că dacă tu taci și spui, păi am plătit 200 de lei pentru o măsurătoare, trebuie să stau aici. Stai un pic, Iulia. În momentul în care, să văd dacă am înțeles bine, activează dorința sexuală, Bineînțeles. păi și cum poate o femeie să zică, băi, asta e că nu e adevărat ce-mi zice, când, din punctul meu de vedere, femeia să zică, mamă, nu-mi vine să cred cât de șarmant e asta. Activarea dorinței sexuale se întâmplă, sunt două situații și aici. Iarăși ne întoarcem la 2. Da, cineva care are experiență îți poate pătrunde în chakra numărul 2 să-ți activeze energia sexuală pentru a o folosi în favoarea sa. Această energie sexuală are legătură cu creativitatea noastră, cu inspirația. Și o poate accesa cu acordul tău, pentru că tu rămâi acolo. Da? Tu nu spui ceva se întâmplă cu mine și vreau să termin asta. Tu rămâi acolo, chiar dacă simți, nu spui nimic. El nu-ți încalcă liberul arbitru, pentru că tu n-ai spus nimic. Nu ți-ai manifestat intenția, oprește-te. Păi și dacă femeia ar zice, băi, stai puțin că eu mă simt atrasă de tine, nu ar putea să pară nebună? Ba da. Ea și-ar spune, bă, da. ce m-am înnebunit, ce-i cu mine? Și mai există și varianta în care cel care măsoară are foarte multă lumină interioară. Având multă lumină interioară, în chakra numărul 2 este sediul inconștientului nostru inferior. Lumina aia, prin transmisie, da, noi ne transmitem unul altuia aici, un schimb de energii, ok? Și atunci lumina asta interioară pătrunde în structurile tale și îți găsește un blocaj. De cele mai multe ori sunt în chakrele 1, 2 și 3. Și acea energie lucrează acolo. Și tu poți să simți acea stare de excitație provocată de energia sexuală, mintea o traduceți și corpul ca pe o dorință. Mă simt excitată, dar de fapt acolo tu ai un blocaj și energia aceea de vibrație înaltă lucrează. Tu trebuie să-ți dai seama, după ce se încheie aceste măsurători, ce se întâmplă cu tine. Pentru că dacă te gândești la mine non-stop și nu-ți mai ies din minte și există acea energie în corpul tău, există varianta în care, prin transferul energetic, tu să fii captat de la mine o entitate nebenefică care se hrănește cu energia ta sexuală. Dar dacă ai avut acea stare atunci și după ce s-au încheiat măsurătorile, le-ai mai experimentat jumătate de oră, 2, 3, după care nu s-a mai întâmplat nimic, atunci înseamnă că este un loc safe. Energia a depistat un blocaj, s-a deblocat acolo ce era necesar și ești bine. Doamne, ferească Dumnezeu, câte aud eu că spun unii că au fost la nu știu ce cabinet de psihoterapie, că a întâlnit-o pe nu știu ce psihoterapeută și ce s-a întâmplat după și filme. Și stau să mă gândesc, Doamne, ce-mi spui tu devine înfricoșător. Nu. De ce să te sperie? Nu, mă sperie că îmi dă prilejul să măsor mai bine ceea ce se întâmplă în societate. Bineînțeles, toate aceste evenimente au existat dintotdeauna, doar că acum sunt la lumină. Vibrația, mai ales anului 2025, vezi tu, scoate la suprafață niște adevăruri despre care noi am fost învățați că e rușine să vorbim, despre care a trebuit să le negăm. Imaginează-ți că te duci tu și spui despre ceea ce discutăm noi aici unui suflet care el toată viața funcționa pe chakrele inferioare, pe 1 și pe 2. Îi spui despre energie, îi povestești despre suflet, îi povestești despre spirit, despre conexiunea cu universul, o să zică, du-te măi de aici, pe mine mă interesează că o duc bine. Am casă, am mașină, am 3 mașini de lux, merge afacerea bine.
Adică omul asta înțelege că este bine. A fi bine nu înseamnă, nu te validează faptul că ai nu știu câte diplome pe pereți, nu te validează mașinile. Nu înseamnă că ești bine. A fi bine înseamnă să fii tu bine sufletește, să fii tu conectat cu sinele tău, să fii tu autentic. Pentru că fiecare suntem unici, inimitabili, autentici. Înseamnă să-ți dai voie să fii, fără să te gândești că ești ridicol. Dacă îmi permis să fac o paranteză, simt să spun asta, sinele meu superior mă ghidează. În momentul în care am început să public și eu filmulețe pe TikTok, la un moment dat, niște sufletele divine mi-au spus, măi, uite, ar trebui și tu să creezi filmulețele astea, să-ți pui lumină, să-ți iei microfoane, să fie mai comerciale. Și m-am găsit și eu, făcându-mi cu telefonul, eram la început filmulețele și nu-mi plăcea, domne, unghiul din care ieșeam. Nu știu, nu-mi plăcea cum stătea părul. Mi-am dorit să fie totul perfect. Au fost câteva filmulețe în care am căutat perfecțiunea. Și la un moment dat m-am oprit și am zis stop. Perfecțiunea din punctul tău de vedere, Din punctul meu de vedere. Stop. De ce postez eu? Care e sensul? Să mă validez eu? Să fiu eu cineva? Sau care e sensul? Păi nu, că totul a pornit de la ceva mult mai măreț. Dacă măcar un suflet are o conștientizare, eu mi-am atins scopul cu aceste filmulețe. Și dacă voi continua în această perfecțiune iluzorie, oare alte suflete vor îndrăzni să-și exprime și ele din prea plinul lor experiențele lor? Și atunci am zis, wow, câte infrapersonalități avem noi și ego-ul cum mă poate domina. Și din acel moment am zis, nu, eu voi fi așa cum sunt, autentică. Greșesc, nu e nicio problemă. Îmi stă părul nu știu cum. Nu e nicio problemă, pentru că dacă tu, Mădălin, mă vezi pe mine, Iulia, perfectă, știi ce o să zici? Păi eu nu o să fiu niciodată ca fata asta. Eu nu vorbesc ca ea, eu nu am ochii albaștri ca ea, nu pot să fac filmulețe. Ce să le spun eu oamenilor? Însă dacă mă vezi pe mine, Iulia, măi, spicuiește bine, dar mai face și ea niște gafe în filmulețe. Sau înregistrează și latră câinele, știi? Sau îi cere copilul ceva. O să zici, măi, uite că se poate. Fata asta n-a avut frică că va fi pur și simplu judecată de ceilalți. Nu, pentru că e loc sub soare pentru toți. Și cine e necesar să primească acel dar, îl va primi. Până să mă apuc de podcasturi, cu 2-3 ani în urmă, am făcut un curs pe care l-am vândut pe Udemy despre comunicarea pe TikTok, dar printr-o formă de creștere organică. Și le spuneam oamenilor, ca o concluzie finală la tot, că ceea ce fac ei acolo, prin videourile respective, nu e vorba niciodată despre ei, ci despre oamenii care aleg să vadă video. Așa că, cum arăți, nu prea contează, însă totuși contează, în moment, și scuză-mă că ți iau din timpul tău, contează totuși în momentul în care vorbești despre cum să repari o mașină și tu ești îmbrăcat ca un doctor, ceva este în neconcordanță, pentru că oamenii au o imagine din societate despre cum ar trebui să arate un mecanic, un doctor, și tu dacă inversezi astea deja nu mai ai credibilitate. Însă, la concluzia la care tu ai ajuns prin ghidare sau cum ai ajuns, este una cât se poate de benefică în primul rând, pentru ca tu să poți obține continuitate. Pentru că în starea aia de perfecțiune tu nu o duci mult, pentru că ție ți aduce uzură și nu-ți mai aduce nici măcar împlinire și nici nu te mai lasă să-ți faci misiunea, că ești prea preocupată. Nu e podcastul meu, este al tău, așa că mergem un pic mai departe, pentru că la început le-am promis oamenilor că vorbim și despre radiestezie și despre suflete gemene și despre ce nu le-am zis. Ai vorbit atât de frumos încât eu doar te-am ascultat și abia aștept să văd podcastul, doar despre radiestezie, dar ai concluzionat foarte bine. Sunt convins că sunt multe lucruri de spus în continuare despre, dar hai să vorbim un pic despre sufletelele gemene și vreau să te întreb. Dacă flacăra ta geamănă e în suferință, cum se modifică frecvența ta? Bună întrebare. Dacă flacăra mea geamănă este în suferință, Da. simți în chakra inimii și în centrul ființei tale că ceva este în neregulă. Însă, este important să nu te identifici tu cu starea respectivă.
Adică da, tu simți că ceva este în neregulă, cu flacăra ta geamănă, dar tu nu ești doar acea emoție. Tu nu ești doar acel sentiment. Și atunci, dacă eu îmi scad vibrația și intru și eu în starea de victimă și spun, vai, nu ești bine, sau poate că nu mai comunici, da? Că această conexiune cu flacăra geamănă este dincolo de spațiul acesta material. Poate că nu mai comunici, ești într-o perioadă de pauză, dar simți că ceva este în neregulă. Și atunci e necesar ca tu să-ți păstrezi frecvența ta vibrațională înaltă, să-ți conectezi chakra numărul 3, chakra plexului solar, chakra emoțiilor tale, cu inima ta și să-i transmiți iubire și lumină atât cât e nevoie și atât cât este permis flăcării tale. Mulțumesc. Poți alege să nu-ți întâlnești flacăra geamănă în această viață? Cred că da, cred că este posibil. Dar asta tot din ego? Ce-mi trebuie mie, mă? N-am nevoie, mă, să mă țin tare pe Da, picioare. poate fi în altă viață. Poate că ai făcut un jurământ. Sunt mai multe... Uite, dacă vrei, poți să-ți... Poate ai depus un jurământ și ai spus nu vreau să întâlnesc... Poate că tu te-ai întâlnit în altă viață cu flacăra ta geamănă, dar nu s-a produs uniunea. Așa. Și atunci, într-un moment de nervozitate, ai spus dar nu mai vreau în viața următoare să mă întâlnesc flacăra geamănă. Și atunci, da, ok, bifăm aici, da? Ghizii tăi spirituali spun, nu mai dorește să facă asta. Tu, ca spirit, nu vrei să mai întâlnești în această existență. Este ok, ai altă cale. Există varianta în care nu este pregătită celălalt sufletel să te întâlnească. Degeaba ești tu pregătit dacă sufletul respectiv încă nu este pregătit. Și atunci se întâmplă, este un proces prin care noi trecem înainte de a ne întrupa aici. Poți să alegi să-ți întâlnești flacăra geamănă, poți să nu alegi. Poate fi o sancțiune karmică, să nu mai întâlnești, poate fi un jurământ pe care l-ai depus în mai multe variante. Dar nu înseamnă că dacă nu ți-ai întâlnit flacăra geamănă, tu nu ești un om evoluat. Nu are nicio legătură. Auzi, da, referitor că vorbeai de jurăminte. Oamenii când jură în biserică, ce jură fiecare? Că până moartea ne va despărți, să stăm împreună. Nu știu exact jurământul. La ce ne înhămăm de fapt? Tu închei un contract în acel moment cu sufletul tău. Bun, și divorțăm și nu facem nimic. Rămânem conectați la contractul respectiv? Știi de ce? Simplu. Evanghelia ne spune așa. Orice veți dezlega pe pământ, se va dezlega în cer. Și atunci să zicem că tu te-ai căsătorit. Ai fost la biserică, ți-ai jurat acolo până când moartea ne va despărți, tu, ca suflet, da, bineînțeles că din neștiință facem asta sau că așa trebuie. Noi nu ne mai întrebăm, măi, dar de ce trebuie să jur? Păi taci din gură că așa trebuie, că a făcut toată lumea. Ce pui tu întrebările astea, da? Îți dai seama, să încep să întreb de ce trebuie să fac acest jurământ. Majoritatea vor spune, băi, ai luat o razna. Hai spune acolo că, da? Și tu închei un contract. Acest contract pe care tu l-ai încheiat, tot tu poți să-l desfaci, devenind conștient și manifestându-ți intenția ta. Este un soi de, să-i spunem, ritual. Bine, când folosim acest cuvânt ritual, foarte mulți oameni se gândesc la ceva alambicat, complex, la șamani, vin maestri elevați, da. Consumăm plante, aprindem, da? Deci nu, pur și simplu, lucrurile sunt atât de simple, dar uneori nouă ne place povestea asta. Știi? Cine am mai fi noi fără povești? Sunt mișto și poveștile astea, că și mie îmi plac, și dramele, și poveștile romanțate, dar ce îmi plac dramele. Dar nu stau prea mult în ele, știi? Și atunci cum fac asta? Ok, ai divorțat, da? Că mi-ai spus despre... Ai divorțat. Ce faci tu? În primul rând îți faci niște rugăciuni de iertare. Fiind conștient că tu ți-ai dorit să întâlnești acel spirit. Ai avut ceva de învățat din căsătoria aia. Până la un punct. Nu s-a mai putut, asta este, nu mai rezonezi nici tu și nici sufletul respectiv. Primul pas, conștientizezi de ce ai fost acolo, ierți, accepti, iubești și spui intenția să te dezlegi de orice informație și energie de acel contract din toate dimensiunile timpului și spațiului. Pentru că noi suntem omniprezenți, omniscienți și omnipotenți. De ce? Pentru că suntem făcuți după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Dumnezeu care este omnipotent, omniprezent și omniscient. Minunat. Spune-mi, te rog frumos,
unde te pot căuta oamenii, iar cei care au rezonat cu tine, de ce să te caute? Pentru că știi cum sunt oamenii, au prins drag de o informație și vor mai departe, să afle cum îi putem ajuta. Pot să-ți răspund cu ultima Cum dorești întrebare? tu? Dragi sufletele divine, dacă intuiția voastră și ceva din voi cere să mă manifeste în realitatea voastră, căutați-mă. Pentru că o să fac iarăși o paranteză. Întâlnirea cu mine și cu tine, dragă suflete, nu este una întâmplătoare. Eu sunt, de fapt, tot tu. Chiar și în timpul măsurătorilor, asta conștientizăm la finalul măsurătorilor, eu și cu celălalt suflet. Știi, tu ți-ai ascultat intuiția, ceva din tine a spus, nu știu, ceva s-a trezit în mine în momentul în care am ascultat-o pe fata asta. Sau am avut niște conștientizări. Ceva îmi spune să merg acolo. Ascultă-ți intuiția, dă-ți o șansă ție și dăm și mie o șansă. Următorul pas. Conștientizează că tu deja știai răspunsurile pentru întrebări. Tu deja aveai în interiorul tău toate răspunsurile, dar ți-a fost frică să le înfrunți. Ți-a fost frică să le accepti. Ți-a fost rușine să te vezi pe tine așa cum ești. Și atunci sufletul tău, știi ce a zis Mădălin? Uite, găsim o variantă. Vine Iulia în fața ta, care este obiectivă, da? Și eu mă voi manifesta prin ea. Și tu te vezi. Eu încep și spun. Uite, ai probleme cu karma pentru că îți afectează karma de pe partea mamei, îți afectează relațiile de iubire. Și tu conștientizezi. Uite, observ că nu te iubești foarte mult. De ce nu te iubești pe tine? De ce nu-ți oferi ție, în primul rând, tot ce este mai frumos? Pentru că atunci când tu ai, tu poți să oferi din prea plinul tău. Dar tu când nu ai, îi vei condiționa pe ceilalți. Pentru că tu ești oricum un vas gol. Da? Și vei oferi ceva condiționând. Și atunci, eu am venit și sunt o oglindă. Cu dragoste, cu iubire, cu compasiune, ego-ul tău este liniștit. Orgoliul la fel este calm. Pentru că eu nu te judec așa cum te judești tu. Și poți să te vezi în oglindă. Și atunci, dragă suflete, nimic nu este întâmplător. Caută-mă și voi veni dacă sufletul tău dorește să mă manifeste. Mă puteți găsi pe TikTok, Iulia Giurgea 29. Mă puteți găsi pe Facebook, Iulia Giurgea. De asemenea, am creat pe Facebook un grup, se numește Iluminata Înțelepciune și postez și acolo diferite materiale, repet, din propriile conștientizări. Și pe YouTube, la fel, mă găsiți tot cu Iulia Giurgea. Îmi dai acordul să las și linkuri în descriere? Sigur că da, și sunt paginile recunoscătoare. tale? Mulțumesc. Spune-mi, asta era o curiozitate, dar n-am apucat să îți spun despre ea pe durata podcastului. Dacă tu ai făcut măsurători înainte să vii la acest podcast și dacă ai cerut cumva ghidare Nu. sau răspunsuri, nu? Nu. A fost suficient ceea ce ai simțit? A fost suficient ceea ce am simțit. S-au deschis efectiv drumurile și însă am primit ca și mesaj să iau asta și cu raportorul la mine. Neștiind că subiectul va fi acesta, foarte mult despre radiestezie, adică... Nici nu era foarte mult despre, să știi. Exact. O să-ți arăt toate întrebările și subiectele, însă totul a decurs așa cu o exactitate nepropusă din niciuna din părți și cred că asta îi va da o valoare foarte mare. Bineînțeles, pentru că uneori, uite, asta mi se întâmplă și mie în momentul în care cei care mă urmăresc pe TikTok și mi-ascultă live-urile știu că noi discutăm chipurile un subiect. Nu știu, vorbim despre karmă. Și la un moment dat deviez de la subiect și încep și vorbesc despre atacurile energetice. Mintea mea conștientă vine și zice, măi, dar subiectul era karma, te-ai dus. Și atunci apare în chat cineva și spune, Doamnă, chiar asta mă interesa pe mine. Știți cât de mult m-ați ajutat? Și atunci eu am învățat ceva foarte important. Da, noi putem să ne stabilim niște teme sau, nu știu, poate niște întrebări. Dar atunci când te deschizi vieții și fluxului acesta energoinformațional,
Dumnezeu știe mai bine totul. El știe ceea ce alte suflete au de ascultat și de primit. Exact. Tocmai de aceea nu opun rezistența. Am învățat, bineînțeles, cu greu, să nu mai opun rezistența acestui flux care vine. Pentru că nu e despre mine, e despre ceea ce este menit să fie. Minunat și îți mulțumesc. Mulțumesc și eu. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că sufletul tău a recunoscut o parte din adevăr. Poate nu avem toate răspunsurile, dar avem curajul să punem întrebările care poate dor, care poate vindecă, care poate aprind lumina. Îți mulțumesc că ai fost cu noi în acest spațiu. Dă mai departe acest episod, poate exact acum undeva un alt suflet are nevoie de această informație. Eu sunt Mădălin Dumitru și te rog, nu uita, plecăm din această lume cu ceea ce suntem, nu cu ceea ce avem. Alege să fii lumină. Pe curând! Podcast pentru suflete eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele, să nu fim niciodată